Da, o să ajungem acolo imediat, e puțin, în fața noastră, puțin la stânga. Când vom ajunge acolo, va fi la dreapta însă, pentru că noi o să facem la stânga, deci o să o vedem și cei din dreapta. Boccadasse? Che viene dal genovese Boccadasse e Bocca di Angelo, perché ha aperto una Bocca di Angelo. Aha. Deci Boccadasse se numește zona asta pentru că vine de la botul unui asin, unui măgar. Asta e forma. Chiar și astăzi este un, chiar și astăzi, chiar dacă ne aflăm în apropiere de centru, este un sat de pescari. Este și o mică plajă aici. Dar aici poți să mănânci pește proaspăt, chiar și înghețată, dacă dorești să vii în zona asta. Pentru că pescarii în continuu să aducă pește. Asta e biserica despre care v-am vorbit. Ia să vedem. Așa, o să ne arate ceva acum. Hai să vedem. Colaborează foarte bine, îmi place. Sunt serios și vor să ne arate foarte bine. Aici pe dreapta uitați, pe străduța asta îngustă, pe aici se găsesc diverse chioșcuri de astea care vând pește proaspăt, fript. Asta e piațeta. Uitați piațeta care se află în fața Portofino. Și jos se află chiar satul de pescari, mai jos, dacă coborâm pe aici pescările astea, prin dreapta, prin stânga bisericii, dacă priviți la biserică, prin stânga bisericii. Da. Portofino e un promontoriu, deci ce vedeți peninsula aia, la capătul peninsulei se află orașul cu același nume, cea din promontoriu din dreapta. Pe partea asta este Camoli, care este numele acestui sat de pescari aflat aici jos sub noi, iar chiar în față, pe promontoriu, se află Portofino, deci peninsula aceea care se vede la dreapta. Am făcut odată drumul ăsta în sens invers, așa că-l știu. De ce se numește Camoli, acel sat de pescari? Pentru că vine de la casa soțiilor. Pentru că toți erau pescari sau marinari, bărbații. Deci acolo erau numai soțiile, copiii și bătrânii. Și de asta, de aici vine casa din mare, da. Și așa a ajuns casa soțiilor, știți? Pentru că mai întotdeauna erau numai femei acolo, bărbații fiind plecați pe mare, fie la pescuit, fie fiind marinari. Și acum ajungem la colina Albaro, una dintre cele 3 coline care domină orașul Genova. Acum este o zonă rezidențială foarte frumoasă, unde și scumpă, evident. Deja în secolul al XVI-lea, genovezii aristocrați bogați și-au construit aici casele de vacanță, vilele de vacanță, în această zonă, care erau vile înconjurate de grădini și de terenuri cultivate, însă înconjurate de asemenea de un zid, delimitate de un zid. Pentru că în zona aceasta, pentru că era o colină, aerul era mai proaspăt, mai răcoros vara și era o zonă mai verde și se afla în natură. Încetul cu încetul, aristocrația s-a stabilit, s-a instalat în această zonă. Cu toate acestea, era în apropiere de oraș, era foarte convenabil. Dar dacă ne gândim că la acea vreme era o zonă cu păduri și cu câmpuri cultivate pentru a sosi în centru și că pe vremea aceea nu existau mașini, autoturisme ca în zilele noastre, era destul de lungă călătoria cu caleștile și dura câteva ore.
stânga este un ordin religios maristi, nu știu ce ordin religios, este un ordin religios catolic oricum, da. Și acum vedem aceste vile înconjurate de ziduri. Vedeți că sunt fragmente din vechile ziduri care protejau vilele acestea încă din secolul al XVI-lea. Înăuntru se află grădini, dar erau și niște grădini de zarzavat, plantații de măslini, de legume, mă rog, ce le trebuia. În cea mai mare parte aici avem apartamente acum zilele noastre, cum ar fi vila pe care o vedem în stânga, împărțită acum în apartamente, dar structura era aceasta, vila mare, protejată de un zid și cu o grădină. Uitați-vă în dreapta acum. Aceasta e ideea despre cum arăta la vremea aceea, când nu erau atât de multe case. Străzile, care coboară spre mare direct, se numesc creze. E un nume din dialectul genovez. Pe stânga, dele? Aici se află piscinele, da, piscinele pe stânga, da? Și aici este sediul Federației Italiene de Înot. Aici totul este verde și frumos. Este un cartier elegant al orașului. Și o notiță importantă, un amănunt important. Pe 5 mai 1860, Giuseppe Garibaldi a plecat de aici, de undeva din apropiere de Casa San, spune, cu 1000 de voluntari pentru a unifica Italia. Și a ajuns în Sicilia. Apoi a continuat lupta sa, întorcându-se spre nord pentru a unifica Italia. Înainte, cu o noapte de a se îmbarca, a dormit într-o vilă pe care o să o vedem de îndată. Și este o istorie interesantă aici, o poveste. Lino Italiano a scris frații cântecul Fratelli d'Italia. L-a scris un băiat genovez de 19 ani, care era unul dintre cei 1000 care a plecat, 1000 de voluntari care a plecat cu Garibaldi. Se numea Goffredo Mameli. Cu o seară înainte de a pleca, mama lui Goffredo Mameli, care era o intelectuală, i-a cerut o scrisoare lui Giuseppe Garibaldi și a scris: atenție la fiul meu, că e aproape că e un copil. Ceea ce înseamnă că mamele sunt peste tot aceleași. Chiar și mama unui voluntar care se oferise să lupte din anii 1800. Goffredo Mameli a luptat și a murit într-adevăr după 2 ani. Aceasta era o vilă privată pe dreapta de... Uitați-vă în dreapta. Și acum este sediul Universității de Inginerie, pe dreapta noastră, această vilă cu... O vedem acum, pe dreapta. Așa arătau prin secolul al XVII-lea vilele din Albaro, acest cartier al orașului în care ne aflăm. Da. Sau chiar puțin înainte, spune. Pe stânga, aceste grădini. Aici este Federația Italiană de Tenis din Genova. Sediul Federației Italiene de Tenis din Genova. Într-adevăr, acum nu locuiesc numai... Da,
Deci chiar și în acea vreme nu locuiau numai aristocrații aici, ci chiar și oamenii care erau de aici. Iar acum pe stânga vedem piața tipică populară din Albaro, care se numește Leopardi, cu casele mici, uitați-vă aici în stânga, astea sunt, iar pe fundal este biserica, unde este mormântul fondator, Don Agostino Roscelli, care a fondat un ordin al Fecioarei Neprihănite. Adică al Fecioarei Maria, sigur, Neprihănite. Este o importantă școală catolică acolo. Lordul Byron, întorcându-se în Toscana și trecând prin Genova, a decis să se oprească aici, pentru că nu mai voia să aibă nicio legătură cu englezii. El a visat chiar să devină călugăr. Dar n-a reușit acest lucru, pentru că erau mulți negustori englezi în Genova care îl frecventau adeseori casa sa. Și o să vedem puțin mai în față casa sa. Aici pe dreapta e Conservatorul de Muzică Niccolò Paganini, o altă vilă privată din secolul al XVIII-lea, aparținând de asemenea unei familii aristocratice. Și aici e casa paznicului pe dreapta noastră, casa asta mică e casa paznicului. De altfel, atât Lordul Byron cât și soția sa sunt mormântați în cimitirul monumental din Genova. Cum se cheamă cimitirul? Stalieno este numele cimitirului monumental din Genova. Acum vedem copacii pe dreapta. Și acolo este vila în care a dormit înainte de a pleca de aici cu cei 1000 de voluntari, Giuseppe Garibaldi, pe dreapta. Iar aici, în ultimul palat din stânga, a locuit Lordul Byron. E și o placă pusă acolo, uitați-vă în stânga, că se vede acum placa. Acum, iată și vila despre care ne-a vorbit aici în dreapta. Uitați ce bine se vede acum. Vila în care a dormit Garibaldi. Acum înțelegem că ne-am aflat pe o colină, pentru că acum am luat-o pe un alt drum, ne întoarcem spre centru. Aici începe cartierul Liberty. Ce înseamnă Liberty? Este un stil care ține de Art Nouveau. Liberty. Liberty este Art Nouveau italian. Numele este luat de la John Liberty, de la un englez, care avea acest stil. Da, se poartă multă nume. Da, e același lucru. Secession, Jugendstil, Liberty. Numai numele se schimbă, dar caracteristicile sunt cam aceleași. Sau modernism în Catalonia. Multe. Și aici vedem o parte din cartierul Liberty, asta înseamnă construit pe la 1900, care debuta de aici din centru și s-au construit case pe acest drum care urcă spre colina Albaro. Toate aceste locuințe sunt Liberty. Astfel, avem o idee bună a colinei. Și o să priviți în stânga, aici o să vedem o scară foarte frumoasă pe stânga noastră. Se numește scara Borghese și de fapt începe din dreapta și continuă peste stradă în stânga. Acum e un magazin sushi, dar
Stilul e tot Liberty, bineînțeles, chiar dacă da, un restaurant, da. Unde am spus magazin, scuzați, restaurant, da. Și acum o să vedem monumentul generalului Belgrano. Generalul Belgrano este cel care a fondat capitala Uruguayului, Montevideo. Pentru că legăturile dintre Italia și America de Sud, Genova și America de Sud erau foarte puternice. Acum jos vedem că sunt două fântâni în stânga și în dreapta scărilor. Și de aici începe minunata scară care ați văzut că urcă încolo pe colină. Da. Nu o să intre acolo, dar o să oprească undeva ca să le vedeți mai bine, si. Da, aici pe stânga e piața, îmi spune. O piață în spate, o piață enormă. Și zice că toți au parcat rău și e teamă că dacă intră acolo nu poate să... nu poate să mai iasă. Dar o să parcheze undeva în față ca să puteți să îmbrățișați cu privirea, sper că se va vedea, ambele fântâni și scara. Deci în spate acolo este o piață uriașă de haine italiene, îmi spune, în zona aceasta. Numai haine. Haine. Nu sunt pe... Questo nu e latino. Acum vedem fântâna pe dreapta și scara de asemenea. Uitați-vă că se vede una dintre fântâni. Încă una mai este în partea cealaltă. E un monument această scară. Și o să mai vedem încă, o să mai avansăm un pic. Iar pe dreapta este statuia generalului Belgrano, care este un cadou al italienilor argentinieni pentru orașul Genova, pentru că mulți proveneau de aici. Iar acest bulevard este Corso Buenos Aires, din acest motiv. Și acum ne dreptăm chiar spre centru. Acesta este un cartier unde oamenii locuiesc și lucrează. Are o funcție dublă, această zona orașului. Un acces ușor din centru, dar suficient de liniștit pentru a locui, cu excepția traficului. Dar în rest e liniște și pace aici, îmi spune. Strada perpendiculară se numește Corso Torino, trasată chiar de familia Savoia, de arhitecții familiei Savoia, din care provenea Vittorio Emanuele al II-lea și regina Margherita, ca să fie clar, care amintește un pic bulevardele din Franța și străzile din Torino. Se numește de aceea chiar Corso Torino. Pentru că să nu uităm că asta a fost prima capitală, deci de acolo venit, din Torino, din Piemont. Prima capitală a Italiei unificate. După aceea a fost Florența și apoi Roma. Florența de la 1865 la 1870. Vreo 5 ani. Și înainte Torino. Și acum ne îndreptăm spre centru și vom vedea din nou în stânga piața de la Victoria, cea fascistă, iar pe dreapta o să vedem gara, care e absolut superbă. Să aruncați un ochi acum. Și acum vom înțelege ideea de a ieși din gară în Genova și de a admira această măreție a pieței, o idee tipic mussoliniană, fascistă. Asta e ideea. Acum priviți în dreapta
Ceracul. La stațiune celălalt. Da, dar nu se vede de aici. Acum, ia să vedem. Acum o să o vedem imediat. Așa, acum o să o vedem. Da, cu steagul italian. Este Arcul de Triunf pe care l-am mai văzut. Cine nu l-a făcut poate să-l facă acum pe stânga. Și acum priviți gara, că e foarte frumoasă. Priviți în dreapta acum. Însă locuitorilor din Genova nu le place această piață, pentru că nu ține de tradiția arhitecturală a orașului. Genova e un oraș care s-a dezvoltat mult pe înălțime între munte și mare, cu piețe mici, cu străzi înguste, nu cu astfel de piețe uriașe. Și de asemenea pentru că Genova are medalia de aur a rezistenței împotriva fascismului și această piață este fascistă, sigur. Este o amintire a epocii fasciste. Dar totuși a rămas în oraș și o amintire a acestei epoci de care lor nu le place să-și amintească. Asta este Bulevardul 27 septembrie. Mai în față o să vedem un magazin numit Magazinul Oriental. Pe dreapta va veni, unde scrie Arnaldo Pomodoro, aici îmi spune, care amintește Barcelona, îmi spune ea, unde sunt de asemenea restaurante și aici se găsesc mai toate specialitățile din întreaga Italie. Uitați-vă, deci mă refer, e o piață de legume și fructe, piață de produse alimentare. Și carne, și pește, și pâine, ba chiar carne din întreaga lume. Deci este foarte bine aprovizionat. Iar aici este o biserică catolică a Consolării și la fiecare oră se ține aici o slujbă. Pentru că se află în centru și astfel încât la orice oră va sosi cineva în biserică, va putea asista la o mesă. În față este podul monumental, trecem pe sub el, care leagă turnul Carignano, care se găsește deasupra caravelelor. Am văzut colina Carignano, cea cu caravelele mai devreme, și leagă colina de oraș. Aha, coloanele pe care le vedem în dreapta sunt un monument în memoria celor morți în al doilea război mondial. Este în stil tipic genovez, așa arată stilul genovez. Albul și negrul se întâlnesc foarte des. Albul semnifică eternitatea și negrul moartea. Și se întâlnește în arhitectura romanică, care în jurul anului 1000, mă rog, s-a manifestat în jurul anului 1000. Goticul a apărut în 1140, deci mai târziu. Și acum ajungem la Piața Dante. Suntem tot pe acest bulevard 27 septembrie. Aici sunt birouri, broker maritim, pe dreapta e tribunalul acum, tribunalul nou. Aceasta este inima administrativă a orașului. Pentru că inima comercială, cea cu banii, de fapt este portul aflat pe litoralul ponente al apusului. Deci se află mai încolo. În raport cu nava noastră, cum priviți pe țără, mai la stânga, se întinde pe o distanță uriașă, pe zeci de kilometri portul genovez. Chiar în fața noastră avem un palat care în 1930 era cel mai pe stânga. Era cel mai înalt edificiu din Italia, Sgâria Nori, un bloc Sgâria Nori, care era cel mai înalt în Italia în 1930. Și numai 2 ani a avut acest
avut acest record, a beneficiat de acest loc de onoare. Chiar aici. Acum facem la dreapta și pe stânga o să vedem o veche casă cu 2 steaguri. Este casa în care s-a născut Cristofor Columb. Va fi, imediat ce vom face la dreapta, va fi la cam 100 de metri de intersecția asta. Și vedem de asemenea o altă poartă medievală de intrare în oraș, care este poarta Sant'Andrea. Se vede chiar și un segment din vechiul zid medieval de apărare. Atunci când se intră prin poartă, este o... Da? Acolo scrie, deci, la intrarea prin această poartă, dacă intri în pace, ești binevenit. Dacă vei veni să faci război, vei fi ucis. Da, acolo locuia călăul din Genova. Și pentru a aminti, uitați, poarta se vede foarte frumos și asta e casa lui Cristofor Columb, cea care e chiar la stradă cu cele 2 steaguri. O vedeți, da? Acum puteți să faceți o fotografie. Casa e cea care e chiar lângă semafor, jos aici. Iar asta e poarta, după cum vedeți. Și este un fragment de zid, zidul vechiului oraș. Se vede foarte bine în stânga acum. Iar după ce executa pe cei condamnați la moarte, călăul agăța capetele celor executați, ca să le amintească celor care intră în oraș că dacă vin cu gânduri necurate vor fi executați și ei. Iar în spate mai este un claustru foarte frumos, Sant'Andrea. Uitați-vă în stânga, aici este un claustru romanic foarte frumos, se va vedea imediat acum. Deci pe stânga. Aproape sigur, Cristofor Columb mergea în acest claustru pe care îl vedem în stânga când era copil. Uitați că se vede claustrul Sant'Andrea, e foarte frumos. A rămas numai el într-o biserică care se află aici. Claustrul este locul unde se reculegeau călugării departe de lume. Și în sfârșit la stânga o să vedem Banca Italiei, mă scuzați. Și aici din nou avem stilul Liberty, de Art Nouveau, să spunem, pe dreapta. Palatul Poștei Centrale și în față este Palatul Bursei. Și acum ajunge la Piața dei Ferrari, care este inima orașului. Cu fântâna dedicată de familia Ferrari, că de aceea se numește Piața Ferrari. Luigi de Ferrari și soția sa era ducesă de Brignole sale. A fost o căsătorie mai degrabă din interese economice, dar ei s-au iubit totuși, a fost o căsătorie aranjată, dar până la urmă au ajuns să se iubească foarte mult. Și au făcut multe lucruri pentru oraș, lucruri bune pentru oraș. Și ducesa era o feministă avant la lettre, cum se spune în franceză. Da. Deci a făcut multe lucruri pentru educarea tinerelor genoveze, pentru fetele de aici. A fost o familie foarte importantă pentru oraș. Palatul din dreapta este Palatul Bursei. În față este Universitatea de Arte Frumoase și Academia Lingvistică, îmi spune chiar în față. Pe stânga, Palatul Galben. Este o parte din Palatul Ducal și avea un doge aici. Da. Da. Era Palatul Guvernului Republicii, că era o republică, Republica Genoveză. Și până și astăzi încă mai există. Există niște urmași acestei familii care se numește Del Dogato, care au avut un doge în această familie. Dogele era ales pe viață, dar nu era transmisibilă, era președintele, capul guvernului, dar nu era transmisibilă din casă, din tată în fiu. Erau aleși pe viață, dar nu puteau lăsa moștenire funcția ca și la Veneția.
Și numai cei care au avut printre strămoși un doge pot să-și sărbătorească nunta în interiorul acestui palat. Acum, în dreapta, vedeți teatrul liric. Este tot în stil neoclasic. Iar statuia din față este a lui Giuseppe Garibaldi. Aici sunt edificii foarte importante. Este Palatul Regiunii Liguria pe stânga noastră acum, Palatul Ducal în față. Am văzut în spatele nostru bursa, respectiv poșta. Teatrul Carlo Felice, care este pe dreapta, Academia de Arte în spatele nostru, și de aici pornește o galerie, să știți, care merge încolo. E o galerie care merge chiar pe sub teatru încolo, foarte frumoasă. Asta este, se poate spune, piața tuturor genovezilor. Aici se întâmplă cele mai importante demonstrații, manifestații, evenimente, etc. Tot. Există o galerie, dar nu e așa de importantă, așa de frumoasă ca cea din Milano, dar este o galerie și aici am mers prin ea uneori cu turiștii. Se vede un pic din ea. Se numește Galeria Mazzini, după numele lui Giuseppe Mazzini, care a fost părintele Risorgimento. Era prieten cu mama lui Mameli și a scris Tânăra Europa, spre exemplu. A fost un revoluționar, Mazzini. Acum se vede, uitați aici, galeria. El a avut, se spune că a avut pentru prima oară ideea Europei Unite. De la această idee a lui Giuseppe Mazzini a pornit ideea filozofică a Europei Unite a pornit de la Giuseppe Mazzini, care s-a născut în Genova. Față Vittorio Emanuele al II-lea, statuia lui Vittorio Emanuele al II-lea. Asta e partea galeriei. Dacă vă uitați, piața Corvetto. Bun. Aici este prefectura pe stânga și este un palat frumos. Priviți în stânga aici. Acum facem. Este o zonă cu multe teatre. Acolo în dreapta este un parc public, pe dreapta noastră. Și o să vedem pe stânga acum o scară, dacă vom trece prin fața sa. Uite, Dacia, Dacia. Și în parcul de acolo, spre care conduc aceste scări, se află Muzeul de Artă Orientală, cel mai important din Europa. O să vedem imediat, e chiar acolo în stânga. După ce el a luat-o special pe aici, Fabrizio, ca să poate să ne arate piața Corvetto, vedeți că scrie. Așa, acum uitați-vă în stânga. Acum, ăsta e parcul, uitați-vă, și acolo la capăt e o cascadă, e foarte frumos amenajat, și în spate Muzeul de Artă Orientală. Bun. Și acum mergem la Castelletto, în sfârșit, ca să vedem priveliștea orașului de sus. Asta este o altă colină genoveză, cea de-a treia. Da. Aceste trei sunt cele mai importante, dar mai sunt și altele, evident. Pentru că sunt cele mai apropiate de centru. Și se numește Colina del Castello, Colina Castelului, pentru că acolo unde vom coborî noi ca să facem fotografii, se afla un castel care proteja orașul. Dar chiar și astăzi, zilele noastre, sunt diverse castele istorice. Unele fiind locuite.
Aici pe stânga avem sinagoga, imediat. Cu asta. Chiar aici. Mai în față, nu, mai în față cred că e. Stați că n-am reușit să-l văd. Aici pe stânga, pe strada asta este sinagoga în spate. Uitați-o în stânga. Comunitatea evreiască din Genova e încă foarte importantă. Se spune, da, și comunitatea islamică de asemenea, se spune că și Cristofor Columb ar fi fost evreu după unii și că de aceea a avut el succes, că l-a sprijinit și comunitatea în Spania. Soția lui se numea Susana, de altfel. Susana Rosa. Turcii, musulmanii, africanii la Genova, îmi spunea, astăzi, în zilele noastre, chiar și persanii, iranienii, au rămas aici. Pentru că era un oraș mediteranean care avea, practic, case de comerț în întreaga Mediterană. Din acest motiv, în perioada Republicii Genoveze, toate regiunile erau acceptate. Toate religiile erau acceptate. Erau foarte inteligenți, pentru că ideea era vii aici la noi ca să oferi de lucruri, să faci comerț în orașul nostru. Vrei sinagogă, vrei moschee, sau poate un alt loc de cult religios, ești liber să faci acest lucru. În mod evident, fiind creștini, totuși cei de altă religie trebuiau să plătească o taxă pentru a-și putea practica în mod liber religia. Dar în rest exista libertate de cult. Dintotdeauna. De fapt, în anii 60 nu au fost probleme de integrare. Când au avut ei niște imigranți, aici au fost primiți cel mai bine. Din acest motiv, existând o tradiție de toleranță foarte veche. Uitați-vă în dreapta. Și asta... E pot. Aha. Da, deci asta este tipic pentru orașele mediteraneene legate de mare, ca și cultura mediteraneană, că există influențe reciproce, bineînțeles. De fapt, în dialectul genovez se regăsesc multe cuvinte arabe. De exemplu, cine lucrează în port? Camallo se zice, care vine probabil de la Camilă, da, probabil, nu știu. Hamalla, Hamal. Da. Da, Hamalla. Noi anche romano Hamal, abbiamo Hamal. Questa è una parola, sì, ma noi abbiamo preso questa dei turchi. Si dice tocche, ma anche Hamal. Cuscusul, spre exemplu. Și e o pastă de rotundă care se pune în supa lor și care se numește scucuzu, care vine de la cuscus, probabil, da, cuscus, da. Deci influențe orientale, sigur că ei fiind în contact cu Orientul, da, multe. Genova avea colonii în Turcia și în Marea Neagră.
deja ne îndreptăm spre Castelletto și deja avem o priveliște frumoasă asupra orașului, la stânga noastră. Noi o să fim aici cam deasupra străzii Garibaldi și deasupra primăriei, care va fi undeva la stânga. Aha. Aici se zice așa, că pe această colină locuiesc cei care au puterea, iar pe colina Albaro, de unde venim, cei care au bani. Pentru că familiile istorice genoveze importante, spre exemplu, familia Costa, de la care are compania Costa, cruciere, de croazieră Costa. Sau cei cu Vespa, familia Vespa, cea cu scuterele, ambele locuiesc aici, în această zonă. Știți de scuterele Vespa, nu? Că sunt faimoase. De asemenea, avem aici o colină cu case frumoase, cu multă verdeață, o zonă aristocratică de asemenea.